Salutare și bine găsit la episod de Minecraft cu scară 0W Gamer Pro și cum am promis, astăzi voi face acoperișul la casă. Așa, deci să începem. Să începem. Deci, ce să facem? Am idee. Să facem un chest. Și o să putem aici. Și să punem tot. Și să facem un pic. Așa, și să cătăm pietre pentru să facem un acoperiș. Pun pauză până ce strâng pietre, până ce strâng 7 stack-uri și după asta revenim. Am revenit și cum am zis, o să strângem, nu știu, poate să facem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stack-uri și acum să facem acest scări și să acoperiș. Ajungă. Stați un pic. Am revenit. Am murit odată. Ce? Măr. Zice. Cum pot să pot ce face și după aia am revenit. Să găsim. Acum să mă așa. Nu. Haide mele. Ai lagă cu spângea aia. Așa și am câteva aici. Acum să continui. Cum să fac? Cum? Serios. Așa. Ce fac eu? Și așa să fac. Gata, să prind. Și ce trecut? Mamă! What the fuck? Mă scuzați. Mamă, ce la urmă până și terminat de atacul. Deci am terminat și cred că asta a fost tot. Agregat cu ce gata. Deci asta a fost tot. Nu uitați să like, subscribe și coment și bye bye!